ظالمة شرفها. Bună, dragilor! Astăzi este mirifica zi de marți, 15 aprilie și da, eu și celebra mea deja problemă, vremea de afară. Frumos rău de tot primăvara asta, ceva de vis. Dar, voi ați văzut deja din titlu, avem un nou clip de tip versus și, înainte de toate, My Scent of the Day, parfumul zilei mele de astăzi, vine de la Rogue Perfumes London, da, dubaicollection.ro, dubaicollection.eu și nu în ultimul rând arabianscent.net, unde Roche25 va aduce un discount de 10% la orice achiziție de pe site, inclusiv mostre sau decanturi. Și parfumul zilei mele de astăzi este, de fapt, nu știu dacă să spun că a fost o obsesie sau este, deoarece în momentul de față când l-am redescoperit, da, m-am îndrăgostit parcă mai tare decât atunci când l-am purtat pentru prima dată și vorbesc despre Rogue Cream Caramel și, bineînțeles, asortat cu uleiul cu același nume, implicit aceeași aromă. Dacă vă gândiți că, nu știu, acest crem caramel are ceva în comun cu caramel cascade, are ceva în comun, da? Nu vă gândiți la treaba aceasta. Este gurmand, îți lasă senzația aceea cozy, este confortabil, te încălzește, îți dă acea senzație de confort, dar, nu știu, are și ceva, fiind de tot, este ca și cum ai o pătură mare, ești învelită cu o pătură mare sau învelit, deoarece, în opinia mea, este total unisex. Dacă am domni care iubesc parfumurile gurmande, cu siguranță merită să testați un decant din acest parfum. Dar îmi dă filmul acela în care pur și simplu sunt înfofolită într-o pătură moale, fină, din cașmir, servesc o ciocolată caldă cu ceva frișcă pe deasupra și ceva caramel. Mă uit la un serial bun, dar undeva în acea încăpere în care mă aflu eu, este și un șemineu, da? Are și ceva fin, foarte, foarte fin afumat, ca să spun așa. Dar nu e ceva deranjant. În opinia mea, treaba aceasta, adierea aceasta fiind de tot afumată, este fix acel ceva, cum îmi place mie să spun, da? Îi conferă, adică nu-l lasă să fie acel parfum girly girl, gurmand și atât, miros a cofetărie și bla bla bla. Nu. Are și ceva care îi dă oarecum o doză fină de eleganță și de mister totodată. Nu știu, e una la ador și credeți-mă că din parfumurile casei Rogue nu trebuie să pulverizez foarte mult. Da? Stau extraordinar de bine la capitolul performanțe. Lăsați-mi și mie, vă rog frumos, în secțiunea comentarii ce parfum purtați dumneavoastră în momentul în care veți urmări acest videoclip. Dacă este pentru prima dată când mă vedeți aici pe canalul meu de YouTube, îmi place enorm să vorbesc despre parfumuri și da, am o slăbiciune sau o obsesie pentru parfumurile Middle Eastern sau arabești, cum doriți dumneavoastră să le spuneți. Dacă și dumneavoastră sunteți în aceeași zonă de preferințe, v-aș mulțumi dacă ați apăsat butonelul de subscribe, implicit clopoțelul, pentru a primi notificare de fiecare dată când eu postez câte un videoclip nou. Treaba aceasta este total gratuită, nu vă costă absolut nimic să vă abonați, să lăsați un like, un comentariu și, de ce nu, să distribuiți videoclipurile mele persoanelor cu adevărat interesate de acest subiect. Bun, și am astăzi alături de mine două parfumuri. Despre unul v-am mai vorbit, însă celălalt este o premieră pe canalul meu de YouTube, chiar dacă eu l-am achiziționat undeva la jumătatea lunii ianuarie, dacă mi-aduc eu destul de bine aminte, și hai să încep cu el.
Și da, am acel gen de videoclip care s-ar putea să stârnească o leacă de hate, dar, exact cum v-am spus și o spun de fiecare dată cu riscul de a plictisi, ceea ce spun eu aici pe canalul meu de YouTube reprezintă strict experiența mea proprie și personală în legătură cu aceste parfumuri, da? Sunt 5 degete la o mână, toate sunt diferite, la fel și cu oamenii și cu preferințele lor și cu nivelul de dezvoltare al simțului olfactiv și așa mai departe. Eu pot culege ceva dintr-un parfum sau pe pielea mea poate prinde 6 ore, nu știu, pe pielea dumneavoastră poate prinde 9 ore, da? Sau 3 ore, nu am idee. Suntem diferiți, poate pentru mine miroase a cafea, pentru dumneavoastră miroase a ciocolată. Dar am mai avut noi, Doamne, am mai avut noi discuțiile acestea pe canal. Și voi începe cu parfumul casei Maison Alhambra. Și da, am și cutiuța de la el și bine am făcut, deoarece în urma acestui videoclip va pleca, da, stickerul care atestă autenticitatea. Acest parfum va pleca din casa mea pentru că nu pot cu el. Vorbesc aici despre Avant Silk sau reinterpretarea celor de la Maison Alhambra pentru Queen of Silk de la Creed. Așa arată sticluța, destul de asemănătoare cu cea a casei Creed. Vine în variantă EDP, cantitate de 100 de mililitri și dumneavoastră nu cred că puteți vedea, poate doar să încerc eu să pun blițul de la celălalt telefon. Vreau să vă arăt cât de puțin, da, acum se vede, cât de puțin am consumat eu din acest parfum. Pentru că nu pot, deci nu pot cu el. Nu am alături de mine decantul, deoarece mă umflă și râsul, nu am avut un decant, da? O cantitate, 3 ml, 5 ml, 10 ml din Queen of Silk de la Creed. Am avut o parțială dintr-un decant de 5 ml. Și bineînțeles că am consumat foarte, foarte repede. O să vă las notele afișate pe ecran și eu o să vă spun cum este în percepția mea acest parfum. Capacul pare a fi metalic, da, este metalic. Hai totuși de dragul videoclipului să pulverizez, dar nu, e ceva rău. Deci pentru mine e ceva rău parfumul acesta. Haideți să vedeți și atomizorul. Se putea o idee mai bine. Da, și deja, deci, m-a izbit, pur și simplu. Prima dată când mi-a ajuns coletul cu acest parfum, bine, nu l-am pulverizat rece, fiind foarte, foarte frig afară, undeva, exact cum v-am spus, la jumătatea lunii ianuarie, însă, a doua zi l-am pulverizat. În momentul în care l-am pulverizat, a fost ceva rău. Deci nu trebuie să-mi cântăresc destul de bine cuvintele, deoarece nu știu câte dintre dumneavoastră au testat acest parfum, nu știu, poate l-aveți, poate îl iubiți, poate așa mai departe. Pentru mine, nu. Deci, pentru preferințele mele și pentru ceea ce ador eu, nu. Clar, nu este zona mea de confort. La prima pulverizare a fost ceva medicamentos, da? Deci, pur și simplu, atunci când l-am desigilat, în momentul în care l-am pulverizat și pe piele și pe bluza pe care o aveam pe mine, nu știu, atât pe piele cât și pe haine, mi-a lăsat pur și simplu izul acela ca și cum iei o cutie plină cu pastile, cu medicamente, le pisezi foarte, foarte, foarte bine și apoi pur și simplu miroși pudra aceea de pastile. Asta a fost pentru mine. Însă, a avut nevoie de 3 săptămâni sau 3 săptămâni și jumătate pe undeva pe acolo, ceea ce mi s-a părut enorm. Da? Adică eu în ultimul timp obișnuită cu Paris Corner Fragrance Old French Avenue, mai mult de o săptămână nu e nevoie să dau parfumurilor. Iar așteptând 3 săptămâni jumătate,
ca să scape de izul acela, mi s-a părut mult prea mult. Acum, nu e ca și cum mă dă pe spate. Ca apropiere față de Queen of Silk, hai să spun că este foarte, foarte apropiat. Dar, în comparație cu acela, are ceva în continuare, ceva ascuțit. Are ceva rău, nu știu cum să vă descriu altfel. Nu este la fel de netted precum parfumul casei Creed. Ce resimt eu cel mai puternic în acest Avant Silk ar fi o tuberoză animalică, aș putea spune. Nu e genul acela de tuberoză dulceagă, bubblegum și așa mai departe. Nu! E tuberoza aia care pur și simplu vine și îți dă un pumn în față. E o tuberoză animalică combinată cu un patchouli cu un subton murdar. Deci pur și simplu asta resimt eu, da? Pe pielea mea asta îmi spune. Tuberoza animalică combinată cu un patchouli cu subton murdar și ceva ulei de cipriol. Nu știu de unde, nu știu dacă este listat sau nu, dar e ceva aici care mă duce fix în zona uleiului de cipriol. Izul acela, da? Specific, dacă doriți. Aș mai putea spune că este, adică se resimte și o lavandă fină, dar verde totodată, adică nu este, de exemplu, izul de lavandă din Libre, de la ISL, sau izul de lavandă din Atena, tot de la Maison Alhambra, da? Adică, nu știu, la Atena am backup, sunt multe parfumuri de la Maison Alhambra, adică nu vreau să înțelegeți că am venit să fac acest videoclip ca să denigrez Maison Alhambra, departe de mine gândul acesta. Pur și simplu, acest Avant Silk nu face casă bună cu mine. Mai mult de atât nu știu cum să vă spun. Bun, ce mi-am notat eu aici? Pentru că da, am venit cu jurnalul de bord. M-am chinuit, credeți-mă, acest parfum m-a chinuit. Îmi venea pur și simplu, și acum, da, îmi dă starea aceea de mai bine du-te Ano la baie și spală-te repede pe mână. Nu e ceva. Îmi place acordul de patchouli. Cu tuberoza sunt, dar tuberoza de aici este exact cum v-am spus, genul acela de tuberoză in your face și are un subton aparte, de aceea am denumit-o tuberoză animalică. În original, în parfumul Queen of Silk de la Creed, este o tuberoză acolo. Am resimțit-o. Însă, mie, cel puțin, adică pentru percepția mea, pentru nasul meu, tuberoza din Queen of Silk mi se pare oarecum mai netedă față de cea din Avant Silk, că mereu uit cum îl cheamă. Da? Este mult mai netedă, plus că mai ușor de plăcut pentru mine, dacă doriți, deoarece în Queen of Silk eu resimt acea tuberoză oarecum îndulcită de o iasomie. Deci eu culeg foarte, foarte bine și acordul de iasomie din parfumul casei Creed. Pe când în Avant Silk nu, este tuberoză multă, deci multă tuberoză combinată cu patchouli, cu subtonul acela murdar. Da, nu este un safe blind buy. Sub nicio formă nu cumpărați parfumul acesta fără să-l testați. Chiar dacă, de exemplu, ați testat originalul casei Creed, nu vă gândiți, adică e din același film, însă este mai ascuțit, are ceva care nu trebuie să fie acolo. Performanțe, o să vă spun vag, deoarece doar o singură zi am rezistat ca să nu îl dau jos de pe mână, pentru că, nu știu, are ceva aparte la modul că după primele 2-3 ore, mie una personal îmi dă și o senzație de rău fizic, la modul că mă doare capul de la el. Da? Deci nu știu ce se întâmplă cu acest parfum, pur și simplu nu are chimie cu mine. Da?
Din nou, dacă sunteți în zona parfumurilor roz, girly, gurmande, flirty și așa mai departe, nu, nu. Avant Silk este genul de parfum pentru o femeie matură, pentru o femeie căreia, cum să spun eu, hai să spunem că îi plac floralele picante cu subton oriental. Oriental a se înțelege Middle Eastern. Exact cum v-am spus, treaba aceea, acordul acela de cipriol din acest parfum, nu știu, ori este strict acord de cipriol, ori este combinat și cu ceva acord de ud rășinos, dar nu, pentru mine nu. Și exact cum v-am spus, probabil că mâine o să-l postez pe grupul meu de Facebook, nu, va pleca cu siguranță către altcineva. Exact cum v-am spus, suntem diferiți, le percepem diferit, poate pe altcineva are altă chimie. De fapt, cu siguranță va avea altă chimie. De exemplu, am pulverizat și pe mâna mamei mele acest parfum. Ei bine, pe pielea ei, da, nu pot resimți izul acela de cipriol. În schimb, pe pielea mea pur și simplu bubuie. Deci pielea mea din parfumul acesta scoate foarte, foarte mult în evidență acest trio, dacă doriți. Tuberoza animalică, cipriol și acel paciuli cu subton murdar. Vă spuneam că decât o singură zi am avut curaj, adică am rezistat, m-am ținut tare să nu mă duc să mă spăl pe mâini și a stat pe pielea mea, culmea, undeva la 7-8 ore, plus că a proiectat puternic în primele 3 ore, adică, da, ca să fie rău până la capăt. Dar, din nou, se apropie, exact cum v-am spus, destul de mult de Queen of Silk, însă Queen of Silk este mai silky, dacă doriți, da? Este mult mai mătăsos, este altfel blenduit. Nu știu, aici am senzația că totul s-a aruncat așa din topor, mai pe românește, cum spun eu. Și celălalt parfum, dacă nu mă înșel, v-am vorbit despre el în acest videoclip, știu că parcă l-am inclus și pe frățiorul său. Vorbesc aici despre Kiana Crush de la Afnan. Din start, eu sunt fana acestei sticle. Da? Deci nu țin neapărat ca parfumurile mele să aibă sticla atât de asemănătoare cu acel ADN din care se inspiră, însă, din nou, nu vă lăsați păcălite de acest ambalaj, de această sticlă baby pink, roz pudră, da? Pentru că nu este acel parfum girly și așa mai departe. Nu. Dar acesta va rămâne în viața mea, cred că am ajuns pe undeva pe la jumătate probabil, va rămâne în viața mea pentru că aici avem atomizorul presurizat față de cel de la Maison Alhambra. E, așa da, altceva. Ai fructe exotice, cremoase, îndulcite de o vanilie. Da? Din start, la prima pulverizare, eu asta percep în momentul de față. Este foarte, foarte fin spicy. Are, dacă doriți, un vârf de cuțit de șofran, dar și șofranul acela nu este, nu este genul de șofran tipic al parfumurilor Middle Eastern. Este acel șofran oarecum fiind de tot dulce lemnos, dacă doriți. Ai și ambroxan, deci mare grijă cu acest parfum dacă vă știți sensibile la ambroxan, la acest acord, s-ar putea să vă dea acea senzație de anosmie. S-ar putea să nu prea îl percepeți, însă vă asigur eu că cei din jur îl resimt. Da? Ca performanțe stă mult mai bine față de acesta din start. E drept, acesta l-am și de mai mult timp, dar chiar și așa. Ai și aici, eu parcă resimt aici, dar nu pot spune direct tuberoză. Dacă doriți, pot spune că resimt 3-4 petale de tuberoză.
Dar tuberoza aceasta, față de OG, față de Queen of Silk, aici mi se pare că este îndulcită de genul acela de mosc preferat de mine de altfel, și anume moscul pufos și dulce, da? Moscul acela aerat ambrat. Adică, nu știu, o face mult mai ușor de acceptat de mine, că doar de experiența mea e vorba. Îmi cer scuze, o secundă, beau un pic de apă, iar îmi vine să tușesc. Are, cum să spun eu, chiar dacă v-am spus fructe exotice, nu vă gândiți din nou la acel floral fructat cu subton exotic, extrem de versatil și așa mai departe. Din nou mă repet, nu vă lăsați păcălite de ambalaj. Nu este acel parfum pentru o fetiță. Nu, trebuie să fii acea femeie matură, și când spun femeie matură, din nou, nu mergeți cu gândul către zona aceea old school, vintage și așa mai departe, aldehide sau Chanel No. 5, etc. Nu. Dar e genul acela de aromă care, spre deosebire de acesta de la Maison Alhambra, mie mi-aduce în fața ochilor genul acela de arăboaică frumoasă. O să vă inserez pe aici ce mi-aduce mie în fața ochilor. Genul acela de arăboaică frumoasă, din înalta clasă socială, dacă doriți, da? Care se află la mall-ul din Dubai la cumpărături. Și de ce spun neapărat arăboaică? Pentru că în dry down-ul final, cel puțin din nou pe pielea mea, se resimte o fină adiere de ud, de acord de ud, dar genul acela de acord de ud dulceag, da? Nu este ceva respingător și din nou este de-abia, adică eu îl percep de-abia în dry down-ul final la nivel de adiere, nu e ceva care să acapareze scena. Genul acela de acord de ud dulceag combinat cu puțin fum de la o tămâie, da? Are partea aceasta, are acest mic twist, dacă doriți, Middle Eastern. Bun, ce mi-am notat eu aici în legătură cu el? Este mult mai neted și mai bine blenduit decât Avant Silk. Da, cu siguranță, adică Kiana Crush încă de la prima pulverizare nu am putut resimți izul acela de medicamente pisate și așa mai departe. Kiana Crush la prima pulverizare mi-a adus la nas, dacă doriți, genul acela de, cum să spun eu, fruct exotic, un pic mai ascuțit, combinat cu ceva șofran. Asta a fost la prima pulverizare. Dar și-a revenit, s-a domolit, a devenit mult mai purtabil după primele 2 săptămâni, dacă mi-aduc eu aminte bine. Da? Și da, mi-am notat eu aici că este acea femeie impunătoare, dar elegantă, care, deci gândiți-vă, rămâneți în același film cu această prințesă, hai să spunem, da, prințesă Middle Eastern, foarte bine îmbrăcată, luxoasă, parfumată, stilată, care merge la cumpărături în mall-ul din Dubai și în același timp mănâncă o punguță de Skittles. Deci are izul acela, fructele acelea exotice din deschidere, pe măsură ce se dezvoltă parfumul, capătă izul acela, fiind de tot bombonicios, dar nu este dulcele acela bombonicios, lipicios, copleșitor și așa mai departe. Da? E drept, nu l-aș purta vara, ziua în amiaza mare, însă în seriile de vară, nu știu, pentru mine e altceva. Da? Este foarte, foarte, adică nu îl pot compara sub nicio formă cu Avant Silk. Avant Silk pentru mine e ceva rău și atât. Da? Hai să mă rezum. Nu e în zona mea de confort, ca să fiu diplomată. Pe când Kiana Crush e altceva. Ca apropiere de parfumul casei Creed, și acesta se apropie destul de mult, însă din nou, exact cum v-am spus, diferența pe care eu una o percep, din nou,
Tuberoza din Kiana Crush este mult mai domolită, exact cum v-am spus, nu pot aduce în fața ochilor dacă doriți acea tuberoză impunătoare, da? Și acel buchet de tuberoze dacă doriți, ci mai degrabă 3-4 petale, dar îndulcite de acordul acela de mosc pufos și dulce. Mult, adică pentru mine una cel puțin, care nu sunt cel mai mare fan tuberoză, da, are 100 din 10. 100 din 10. Și dacă v-am spus, dacă v-am conturat, desenat, pictat acea arăboaică și v-am spus că se plimbă prin mall-ul din Dubai și mănâncă Skittles, nu mergeți cu gândul că ar avea ceva gurmand. Nu. Încă o dată mă repet și promit să fie pentru ultima dată, nu vă luați după ambalaj. Nu. Nu are nicio legătură cu ambalajul. Este acel floral, fructat, fin, tropical, cald și impunător totodată. Mai mult de atât, nu știu să vă descriu mai exact de atât. Exact cum v-am spus, nu este genul de parfum pentru oricine. După nasul meu, după percepția mea, este mult mai safe blind buy varianta Afnan decât varianta Maison Alhambra. Mult. Ca performanțe, că încheiam fără să spun performanțele, ca performanțe Kiana Crush stă pe pielea mea undeva la 8 ore cu o proiecție puternică în primele 3 ore. Nu are o performanță rea, însă ce am observat pe haine, pe materialele textile, stă și 2 zile. Da? Deci nu ai treabă cu el. Adică dacă pleci undeva și nu vrei să-ți faci un mic decant să-l iei la tine sau nu vrei să-ți iei sticla în poșetă, pulverizează pe haine și nu vei avea nevoie de acea preîmprospătare. Bun, atât pentru videoclipul de astăzi. Dacă le-ați testat, lăsați-mi și mie impresiile dumneavoastră în secțiunea comentarii. Nu uitați să vă abonați dacă n-ați făcut-o până acum, să lăsați un like, un comentariu. Pe de altă parte, țin să spun în mod public, să rămână tuturor celor care s-au implicat lăsând comentarii în treaba aceasta cu deblocarea YouTube și așa mai departe. Știu că foarte multă lume m-a întrebat, mi-a spus să povestesc ceea ce s-a întâmplat. Cum să spun eu? Pe scurt pe 2, da? A fost atacat contul meu de YouTube simultan cu contul Loredanei. Vă las aici, vorbesc despre A Fragrant Glance, aici pe YouTube. Ei bine, undeva după data de 6 martie, dacă mi-aduc eu bine aminte, atât contul Loredanei cât și contul meu au fost atacate simultan. Da? La ea a fost cu totul altă poveste. La mine s-au pus genul acela de boți care te bagă într-un cont de umbră, dacă doriți, da? Nu mai lasă videoclipurile să aibă acea vizibilitate pe YouTube și așa mai departe. Da? Iar eu, cum mi-am dat seama, eu, spre deosebire de Loredana, nu am primit niciun mail de la cei de la YouTube. Pur și simplu am văzut fluctuațiile extrem de mari, da? E drept, adică fluctuații au existat și vor exista întotdeauna în ceea ce privește vizionarea unui videoclip. Însă, în momentul în care vezi pur și simplu că de aici te-ai dus așa în cădere liberă dintr-o dată și după acești 2 ani de zile, pentru că zilele trecute am împlinit 2 ani aici pe YouTube, da, adică îți pui anumite semne de întrebare. Și am avut noroc cu unul din nepoții mei, nepoți din partea soțului, da, din Turcia, care, nepotul meu acolo în Turcia este foarte, foarte bun în ceea ce înseamnă IT, este la un curs special pentru treaba aceasta și m-a învățat el ce să fac și cum să fac, da? Cred eu că sunt pe calea cea bună în ceea ce privește canalul meu. Cred. Acum rămâne să urmăresc în continuare treaba din YouTube Studio. Bun.
Să rămână mult dacă ați rămas cu mine până la final. Încă o dată, dacă le aveți sau dacă le-ați testat, aștept impresiile dumneavoastră în secțiunea comentarii. De asemenea, dacă ați testat sau dacă aveți Rogue's Cream Caramel de la Dubai Collection, lăsați-mi și mie impresiile dumneavoastră în secțiunea comentarii și în bara de descriere o să vă las doar link către contul meu de Insta, contul meu de TikTok și nu în ultimul rând grupul meu de Facebook Frec Family. Până data viitoare, vă îmbrățișez, vă pup și vă doresc din suflet zile minunate și mega parfumate. Să fiți bine! V-am pupat! زبان ما شرفانه